over there. So this school, Sekiguchi Ryu, is a famous one, 400 years old. Okay. I u ovoj školi imaju drugačiju. Prva stvar koju učimo kad radimo. Primul lucru care învățăm în timp ce lucrăm cu katana. Drugi način radimo posred sreda. Alt mod este ca să lovim pe mijloc hakama. Treći najjednostavniji način da ništa ne udaramo koji se smatra fancy, koji se smatra kulturnim. Da, iar celălalt mod care este presupus în Japonia de a fi un pic cult, un pic fancy, da? Este să nu lovim deloc. Este da ne udaramo hakamu. Ca să nu lovim hakama deloc. Nego da sednemo, da čušamo u sonkyo kao samorovački. Ci să vă așezați în sonkyo precum luptătorii de sumo. Tu su pete sa starčima. Aici călcăile puteți observa că sunt împreunate. Telo je pravo. Corpul ținut este dreaptă. Kolena su raširena. Genunchii sunt îndepărtați, deschidere mare. Kad ih skupimo, krajevi hakame ostanu sa strane. În așa fel încât când strângem genunchii, când ne apropiem, marginile hakamei rămân ca să protejeze, rămân pe exterior. Dacă priviți, da. Hai. U Sekiguchi Ryu je potrebno da se kolena rašire, a da se desna noga stavi iza leve. Ovo je uobičajena seiza. Deci acesta este un seiza obișnuit. Iar în Sekiguchi Ryu este în acest mod. Piciorul drept cuprinde, lava piciorului drept cuprinde lava piciorului stâng. Nije uopšte sramota da namestiš svoju hakamu. Și nu este deloc o rușine, da, să-ți aranjezi propria hakama, în așa fel încât să-ți faci loc pentru așezarea. Moraš da imaš veliki deltoidni oblik. Și implicit trebuie să ai o formă largă, mare de delta. Da se mi u Srbiji podsjećamo kada ovo radimo da liči na stealth. Da, în Serbia cu tot mai mult își aduc des aminte și de avioanele stealth care zburau 99, da. Deci și acum implicit cea mai valoroasă parte. Și abia atunci coborâți pe hakama dumneavoastră. Așa păzim katana de nisip, noroi și ce mai este. Ovaj položaj je uobraženi položaj ili muški položaj. Această poziție este o poziție obraznică, bărbătească, considerată în Japonia, foarte deschis, da? Expunându-te. Da. Geisha mora da ima sve stavljene. Pe când, de exemplu, geisha trebuie să aibă genunchii complet lipiți. Shogunul și Hanul trebuie să aibă poziții cât mai largi, cât mai obraznice, dar... Radi se očigledno o određenim seksualnim simbolima. Și probabil este vorba de o anumită simbolistică sexuală, da. Desna ruka je malo ispred. Mâna dreaptă este ușor înainte față de mâna stângă, pe picioare, în poziție. Također postoje razlike u tome da li postavljaš sečeva prema sebi. Și se face o diferență dacă lama o așezi spre tine sau spre exterior. Kako sam ja sad postavljeno sečeva prema. Modul în care a așezat acum lama înspre domnia sa. Znači da sam pio mnogo vina sinoć i neću se piti. Înseamnă că am băut foarte mult vin aseară și nu mai vreau să... Da. Da sam stavio ovako, to bi značilo veoma sam opasan i hoću da me probam. Da. Dacă aș fi așezat lama spre exterior, înseamnă sunt agresiv, sunt periculos, vreau să mă încercați. Vreau să mă încerc. Dar astăzi nu, indiscutabil, da. Sada dođe mali rej, to bude rej u centru korištenja, nije bitno, znači shomeni rej. Da, acum vine salutul, da, un rej mic, shomeni rej sau indiferent, da. Kod reja također primetili su svi da u svom klubima rade različite. Ați și observat că în interiorul fiecărui club aveți un salut mai mult sau mai puțin diferit, deci nu sunt toate. Neki rade rej s obema rukama odjednom, neki rade rej s unii lucrează salutul din seiza, reiul cu ambele brațe coborând deodată, alții formează un triunghi în timpul salutului. Nema pravila, slušajte svog senseja. Nu există reguli, ascultați-vă senseiul doar. Urmați-l. Postoji jedan uobičajeni kulturni način da se radi rej. Există un mod generalizat, frumos, politicos de a lucra salutul. Ali njega svi menjaju i u Japanu. Dar pe el îl schimbă indiscutabil până și în Japonia, fiecare țară, fiecare sensei. Taj uobičajeni mali način je leva. Acel mod obișnuit este salutul mic, mâna stângă, mâna dreaptă, formați triunghiul. Malo samo mi dole, nikako laktove na zemlju. Foarte puțin aplecat, nici cum coatele până la sol. Sa pogledom koji kontroliše šta se dešava ispred. Cu o privire care controlează ce se întâmplă înspre înainte. To je samo jedna situacija u kojoj Japanac potpuno spusti glavu.
Există o singură situație în care japonezul își coboară privirea complet în pământ și acea situație este doar când apare sau vine împăratul. Oricare dintre celelalte situații vă cer să priviți înainte. Înapoi, mâna dreaptă, mâna stângă. Da. Cu mențiunea că mâna dreaptă este ușor înainte. Da, ușor înainte este mâna dreaptă în comparație cu stânga, în raport cu stânga, mă scuzați. Pentru că nu doreau foarte mult să-și murdărească mâinile în noroaie, pe câmpuri de luptă. Cel curent, reiul de război, da, este cu acesta, cu pumnul și aceeași, da, și cu ștergerea mâinii pe ridicare. Sad mi u Evropi često volimo da radimo Kyokushin, pa ovako radimo. Da, dar fiindcă în Europa ne place foarte mult să facem și Kyokushin, da, atunci jucăm cu amândoi pumnii, mai face și o mică flotare, da, da. Ali, slušajte svog senseja i nastavite kao što si do sad radili. Dar ascultați-vă senseiul și continuați acest salut, așa cum ați lucrat până acum, urmați-vă senseiul. Sad bio nekoliko puta u Japanu, zato treba da pokušamo da Da. După nenumărate vizite în Japonia, am ajuns la concluzia că nu trebuie să fim neapărat japonezi. Nećemo uspjeti. N-are niciun rost efortul, nu vom reuși, nu vom fi niciodată japonezi, nici nu trebuie. Da? Acum este exemplificat Sekiguchi Reikata. Se scoate, se cuprinde sabia, tăișul înspre noi. Mâna dreaptă se pune în dreptul piciorului drept, în această inclinație. Se aduce sabia către mâna dreaptă. Schimbați poziția mâinilor și așezăm sabia în centură. Sagheul merge spre spate și se lasă pentru a atârna. În alte stiluri se așează diferit. Sada dolazi ona priča o eleganciji i nežnosti i istovremeno snazi. Acum vine indiscutabil acea poveste de început între eleganță, gingășie, dar și putere indiscutabilă. Da? Și este această ridicare, da, în care, pe partea aceasta, dacă ați putea să vedeți, teaca este cuprinsă cu două degete. Dacă observați, vârful degetului a ajuns până la genunchiul stâng, ușor în față. Ușor, cu două degete, de parcă ați ține un bebeluș nou născut, de parcă ați cuprinde. Piciorul drept avansează. Garda este în dreptul urechii. Razlog za ovo je što su u Japanu nosili mnogo duže mačete nego što ih danas nose. De ce este motiv? Care este motivul? În Japonia, evului mediu, sabile erau mult mai lungi decât cele din acest moment. Sensei Yamada ima metar 50. Sensei Yamada are 1,55 m. Katana dugačka 1,20 m. Iar katana domniei sale este lungă de 1,20 m. Deci este... Da. Da. Ovo se zove saja biki, gurenje saje, odnosno koricama nazad. Această tehnică, această expunere se numește saja biki, adică împingerea tecii înspre centură. Mač se ne izvlači, nego se gura iz korice. Sabia nu se scoate, ci se împinge din teacă. I ponovo imamo onaj pokret gde imamo snagu od zadnje noge preko srca. Și din nou avem acea mișcare, acea deplasare în care puterea o avem din piciorul stâng, prin partea stângă, prin inimă. Recimo imaju male mačke, kad zamislite imaju ogroman dugački mač. Copiii au săbii foarte mici, dar copii, închipuiți-vă, vă rog, că aveți în mână o sabie uriașă, mare de tot. Ovo se kata zove Nuki Uchi Sen no Sen. Nuki Uchi Sen no Sen se numește acest kata. Znači da mi je on zapretio, ja sam ustao i rekao sam budi miran. Ceea ce înseamnă în traducere, el m-a amenințat, eu doar m-am ridicat și îi explic prin poziție și prin mișcare
Fii liniștit, așează-te. Liči na zen-kucu, dati samo što je noga Seamănă foarte mult cu zen-kucu, dar și lung, doar că lama piciorului nu este spre înainte, ci este perpendiculară pe corpul nostru, pe genunchi. On nije teo da posluša. Da, el n-a vrut să asculte, n-a vrut să iei seama la amenințarea noastră, la rugămintea noastră să stea cu minte, se apropie, din nou. Sad bude Zanshin. Da, și acum vine Zanshin. Pustite mačka da gravitacija dovede do dole. Și lăsați ca sabia să fie adusă de gravitație înspre în jos. Pogled ide od ruke, preko drške, preko vrha mača do barera se svi. Iar privirea, da, urmărește, începând de la mână, pe coborâre, înspre înainte până ajunge la domnul Barer. Până la stabilopoz. Saia. Da? Reduceți piciorul stâng, avansați cu piciorul drept. Sad je Zanshin, dragi. Iar acum este într-adevăr spiritul Zanshin. Ovaj deo, ovde je monouč, gornja trećina, donja trećina. Partea, treimea de sus este Monouč. monouchi. Honten, Gyakuten. Honten, Gyakuten. Prirodni hvat i obrnuti hvat. Adică priza normală și priza inversă. Ia cu hantelul. Gyaku no